Noi, bărbații moderni, avem vieți agitate. Și de aceea știm să apreciem clipele libere. Ca de exemplu momentele dintre două gata. Gata. Pentru că între primul sunt gata Gata imediat. și mai am doar un Doar un pic. ai timp doar pentru tine. Ai intrat în duș, ai dat drumul la apă, șampon, păr, chiar și lung, gel de duș, față, gât, piept, restul corpului. Gata! Iei prosopul, ștergi bine și finisezi cu spray. Și acum ești sigur că prospețimea o să rămână acolo 48 de ore. Și așa ajungi să ai timp prețios doar pentru tine. Sunt aproape gata. Nu-ți face probleme, avem timp destul!